Extraordinar ce nesimțiți. Dar să-i ducă dracu să-i controleze pe margine, nu pe timpul și pe nervii mei. Hai, Nora, pe bune, acum chiar ai nevoie să te dai în spectacol. Vă salut! Agei Mihalce. Vă grăbiți? Tu ce zici? Eu zic să vă calmați și să-mi prezentați documentele. Ați intrat în UE și toți țărani ați rămas. A stat mult pe canițară? 3 zile la Viena. Vă rog să o scuzați pe doamna, e puțin obosită. Cred și eu, domnul Bojin. După atâta drum cu mâna pe schimbător. Fiți amabile, doamna Vigu, și deschideți portbagajul. Zgura, mătii. În ce scop călătoriți? Belgique, Union Europeană, UE. Muie, e clar. Dar cu ce treabă pe la noi? Toaletă, toilet. Vous voulez vérifier le coffre? Nu e nevoie, vă în gură de pederaști. Welcome to Romania. Merci. Pompa? Nu știu, mașina argintie. La 4, 320. Cash sau card? Numerar. Unde aveți toaletele? N-avem. Cum n-aveți? N-avem apă.
Bon, on s'en va. Îi dau în camei, nu așa n-am înțeles? Hai, fus, să-ți dăm și noi un număr! N-ai timp. Ce bă, te-ai rătăcit? Sau vrei o tură? E în gură de cabor! Păi stai, te fac! Trebuia să-mi stricați voi ziua. ¿Qué pasa? Te obliga. ¿Qué pasa? Anzi! Alex, ești scot! Gata! Sorte! Sorte! Vă rog să nu plecați de aici până nu vă spun eu. Și nu scoateți astea de la urmă. Nu scoate! Doamne, trebuie să spun. Puteți să dau un telefon. Tu cine ești? Te rog, te implor să mă ajut să plec de aici înainte să vină poliția. E grav. E foarte grav. De câte ori nu ți-am spus să nu sari calul? Că e o limită peste care dacă ai trecut, mai puțin dai bacul și nici atâta lucru n-ai priceput. Vă rog să mă iertați. A fost o tâmpenie. Un pariu idiot. Vă promit că nu se mai întâmplă. Păi s-a întâmplat, ăsta e baiul. Și dacă ar fi după mine, eu te-aș mai ierta încă o dată. Dar nu se mai poate. Vă rog, domn director, de dumneavoastră depinde. Păi nu prea. L-ai auzit? Tovarăș Varga, fii drăguț și lasă-ne. Eu te las cu dumnealui. Să știi că dumnealui este singurul care poate să mai facă ceva pentru tine. Ai înțeles? După mine desenez frumos. Problema e că nu înțelegi bine subiectul. Vă rog, nu mă exmatriculați. Dacă află mama, să vă moară. Lasă-mă, că nu s-a omorât ea nici când a aflat că tactul o fute pe creația de la confecții. Păi de ce crezi tu că ți-a pălit ea toate cămășile pe care ți le-a făcut el cadou? Te întreb de unde știu? Și mai știu că atunci când pleacă la piață, maică-ta se oprește la contabilul de la etajul 2 și ăla trimite fochistul blocului după zarzavaturii. Nici asta nu știai? Vezi, fiecare face ce poate ca să-i fie bine lui. Așa o să faci și tu. Nu știu cine sunteți, dar nu vă permit să vorbiți astfel despre părinții mei. Dacă de dumneavoastră depinde, n-aveți decât să mă dați afară. Păi asta am să și fac. O să iei 2 ani la canal sau la porum, cum ți-o ieși la Lazar. Pe urmă intri în câmpul muncii, dai de una grasă cu mustață și curul jos care o să stoarne niște copii mucoși și pe urmă o să trăiești liniștit câte zile îi mai apuca.
Stai jos. Ce vrei să te faci dacă termini liceu? Arhitect. Tare. Să construiești blocuri, grajduri și cabouri. Și mai ce vrei? Să iei lui Marcela de la B. Greu, dar nu imposibil. Și mai ceva. Cum mă nu visai tu să tai din țară cu prima ocazie? Nu de asta te strofoși cu olimpiade, toate alea să ajungi pe undeva și să rămâi? Ce dacă n-ai spus nimănui, crezi că eu nu știu? Știu și ce n-ai visat încă, dar o să visezi. De ce crezi că îmi pierd eu vremea cu tine? Credeți că mă puteți obliga să devin turnător? Nu, excelență. Turnătorii ajung ea care se cer singuri, așa ca domn director al tău. Eu reprezint un grup de tovarăși care din când în când pun mâna în cap. Câte unui puțoi și-l fac cu. Cu ani în urmă, eu am fost puțoiul. Asta o ales pe tine. De ce ești, bă, nesimțit? Fă o poștă! Bă, că nu se ia farga de tine, înțeleg, că se cacă pe dânsul. Dar să-ți dea să fumezi de la el. Îi dă, că-i dă și el ceva la schimb. Ești bulangiu, zi drept. Să-și nu fuma, bă, după el, că să ia. Ce ești tu, mă, avocatul lui? Ce ești? Nu, mă, e gelos că îi fură varga și nu mai are cui să o tragă. Ba da, lui măta. Ce aici, bă? Cum mă, mama? Gata, bă, gata. Ce faci, mă, Ionas? Bobocea, deschide un geam, că vă gazați. Colanilor, știți sau nu că elevii nu au voie cu țigări în școală? Cum asta este școală și alea din mâinile voastre sunt țigări, rezultă că voi nu mai puteți fi elevi. Logic, nu? Păi mai repetenților, WC-ul nu e și el tot școală? Eu nu văd decât o ieșire. Savorio, a rămas părțiul d'amblagiu. Parcă-i recitai din Ovidiu de Andoasele. De unde ai bătut pe ăsta? Am maturizat. Hai, nu pe bune. Păi hai să o punem de un business cinstit. Fii atent. Tu ai grijă de mine la teză, iar eu îți fac lipa la cu Marcela. Ce zice? Ce mai, tu ești peștele ei? Mai rău. Cel mai bun prieten. Dă-te, bă, mai încolo. Ăsta e din Franța, de la Ducu. Și? De ce l-ai pârlit? Dar pe asta poți să o calci. Ia calcă-ți-o singur, dacă poate tac tu poți și tu. Nu mai spăla că vine ploaia. Dă-și tu de taxi, că nu mai prind metroul la întors. Dacă nu te dai cocoș, poți să iei mașina. Nu pot, la ceai nu se bea ceai, n-ai aflat? Vreau să spun ceva. Adică să stăm de vorbă. Acum? Stai să termin de șters, rămân urme. Nu acum, zilele astea, că sunt mai multe de vorbit. Ce? Că fumezi? Crezi că nu știu? Dar nu mai băga în tine mahporcă fără filtru și nu mai fuma până te înverzești. Așa la ce? Una, două. Victor! De unde ai tu de-astea?
descurc? Ce vrei să faci? Orice se poate rezolva. Putem să trecem împreună peste beleaua asta. Știi ce? Mai bine chemăm poliția, nu mă interesează ce o să iasă. Mai apărat, asta o să vadă oricine. O să iau eu pistolul. Spun că... Îmi pare deja rău că nu te-am curățat. Așa cum trebuia. De ce să mă gure? Pentru că ai vrut să mă vezi! Dacă mă ascultai cum era fiecare în treaba lui! Tu nu ai ajuns întâmplător acolo și nici nu ai intrat în pădure ca să mă salvezi pe mine. Nu se fumează în mașină. Nenorociția aia trebuiau terminat și slavă Domnului că ai făcut-o tu. Mie poți să-mi dai drumul liniștit. Nu am niciun interes să bat toba cu toată porcăria asta. Sunt convins. Dacă o să sigur așa cum ai ținut banda aia pe ochi, seara suntem la știri. Nu te car cu mine de plăcere, la cât vorbești. O să-ți pară rău. Tipul cu care eram sigur s-a dus la poliție și acum sunt pe urmele noastre. Da, papițoiul ăla cu pantaloni roz. E-al tău? Da. Poate ceva important. Vezi cine e, dar nu răspunzi. El e. Tot el e. Morții de papițoi nenorocit. O să ți le gât după gât, scârba dracului. O să blestem ziua în care te-ai pus cu mine. O să vrei să te omori jabră împuțită. Ai nebunit! Ăla m-a costat cât o mașină! Dă-mi-l pe al tău. N-am. Cum n-ai? Nu țin celulare, carduri și alte prostii de-astea care spun unde ești și ce faci. Știi ce? Mă doare în șpiț pe cine și pe câți ai venit tu să cureți. Îți dau dublu să rezolv comandamentele. Trebuie să aflu de ce mi-a făcut asta. Că nu există motiv, sigur e vorba de bani. Știi cine a zis asta? Dacă îți spun mori. Lenin, într-o seară la Mulet Rusi. Domnișorul, ce dorește? Un 12 ani? Un 7 stele? Dumneavoastră, ca de obicei? Lui excelența sa dă un Pepsi de la mama lui, că e încă în rodaj. Și uite-te bine la el. Nu mai veni cu un prieten, cu o gagică. Te rog să-l servești adecvat. Am înțeles. De ce am venit aici? Ca să-mi arătați ce pierd dacă n-ajung dincolo? No. Ca să vezi că dai și aici de ce găsești pe acolo. Trebuie să înveți și să te folosești de ei ca de cărți de joc. Uite-te bine la ei. Nici nu a venit la plezir. Toți sunt cu treabă, ca și noi. Dar noi ce treabă avem? Te rătăm pe tine. Se holbează ăștia, te marchează și te dau pe țeavă. Bip, bip. New kid in town, bip, bip. Adică mă crezi spion? Normal dacă te văd cu mine. Dar tu ești. Nu ești. Nici n-ai coaie de spion. Tu ești cinstit, credul, devotat și vrei o viață ca lumea. Adică ești bun exact pentru ce vrem noi să fii. Ce? Pognitoare cu efect întârziat. O să înțelegi tu. Deocamdată, ia de aici. Student? Nici n-am terminat liceu. N-am dat nici bacul, nici admiterea. Te deranjează? N-ai zis tu că vrei să te faci arhitect? De ce o spune că ești elev excepțional și că meriți să intri direct? Damocles. O să te duci și la bac și la admitere. Da, așa, lași tot. Pe răspătură? Ai sictir. Să trăiți. Nu mulțumesc.
Când o să mă întorc de la canal, o să-i spun nevestii mele aia, cu mustață și cu curul jos. Ce noroc era să am. Vă salut. Mă rog, dacă femei din astea îți plac ție, înseamnă că degeaba am rezolvat cu Marcela. Sper că la inel te uiți. Eram convinsă. N-ai mai fost de mult în țară, așa-i? De unde îți dai seama? Bă, că de nou te uiți împrejur. Mai nou decât unul care a venit prima oară. De 30 de ani. No way! Eu mă nășteam când tu te cărai. Ai habar pe unde mergem? Sau o luăm așa pe dicuite? Azi dimineața aveam un plan, dar s-a dat peste cap. Acum improvizez ca să termin ce am de făcut, până să-i găsească pe aia doi. Trebuie să fie un contract la bancă, dacă nu o lăsai baltă și mergeai în dreptul. Un contract al meu nu poate fi reziliat. Ai, iurea. La contracte chiar mă pricep. Al meu e antrenor și am văzut contracte făcute și desfăcute. Nu-mi foame ție, nu? Aici? E o bombă! Ori ți-e foame, ori nu. Cobori? În halul ăsta? Mie mi s-a luat. Cred că am să mănânc o cola și atât. Să trăiți, să rumăra. Ce vă servim? Orice, dar repede că ne grăbim. O fripturică? Sau poate vreți să serviți ceau și din la masă? Meniu de botez. O fripturică. Și garnitură? Vă pun niște chipsuri pe farfurie așa frumos. La noi, în timpul săptămânii, bucătărie Bavaria. La dânsi e ceva special. Bine, chipsuri, dar în pungă originală. Și de băut? Vă dau un vin roșu, puterea ursului? O cola și o apă plată. Aveți cameră la noi în hotel? Nu, de ce? Dacă aveați, vă dădeam o sticlă mare. Pe la 1-2 se oprește apa la noi. Așa că să aveți să vă spălați pe dinți, să vă spălați... O sticlă mare. Mare. Să trăiți. Mare să fie. Pare-mi serios. De ce umbli cu mama aia? Ție nu ți-e rușine? Vorbește mie rău. Da, și ce să fac? Să ne sponsorizezi pe noi. Ne lansăm în showbiz. Cu asta bătrână cheltui. Cu noi investești. Ok. Gata, moșule, ești beton. Ce să faci? Hai să ne cărăm. E târziu, rămânem aici. În gaura asta, cu ăștia aici, cu tine în cameră? No way. 9 la 1 pe colț. Lăsați apa să curgă până vine caldă. După dejune până la 10. Luați și asta. Câteodată se mai ia curent. De obiceiul ăsta mi-aduc aminte. Știi ce nu înțeleg eu? Dacă ești plecat de atâta timp, cum te vorbești așa de bine românește? Fără accent. Ce accent? Nu știu, de străin. Ori banii știi după un an, li se strâmbă limba în gură. Uite, una, alta.
Fotbaliștii au creierul în formare. Da? Eu cred că tu mănânci borș cu plecatul. Cine e să întoarce pe 30 de ani ca să radă doi menuțăi? N-aș fi avut nicio treabă cu ei dacă nu aveam probleme cu prostata. Și nu m-am întors sărat pe nimeni. Sigur. Iar pistolul este din titlul de supraviețuire a turistului în România. E o poveste veche. Am de transmis un mesaj. Cui? Ce cui? Ce mă tot frești la cap cu întrebările astea? Eu te-am întrebat cine-i Papițu, eu te-am întrebat ce legătură e între tine și aia doi? Habar n-am cine să ia doi! Iar Papițu e o scoală cu care mi-o trag că e bărbatul meu în cantonament. Nu știu ce legătură e între ei, dar când o să aflu, o să fiu scoală mai puțin. Mulțumit? Știi ce? Chiar nu mă interesează. O să ne suportăm unul pe altul până când îmi termin eu treaba și după aia n-ai decât să ți-o tragi cu cine vrei. Hai, urcă-te în pas să spun cătușele. Am bănit eu. Nu mă mai încing șmecherii de-astea. Da? Eu m-am cam încins. Îmi plac bărbații care salivează după mine. Și azi au fost destui. Și tocmai pe tine, care ai putea primi o recompensă, te las rece. Ori ești meseriaș, ori ești pe invers. Dacă tu-ți imaginezi. Ai bricheta? Ce faci? Renunți așa cu una, cu două? Nu fi prost. Cucerește-mă. Nu să-ți cedez. Dar nu mă cotrobăi în kilos că nu funcționează așa. Dacă știam, încercam cu binele lui Newton. Hai, nu fi măgar, că nu te prinde. Și nu mai asculta toate tâmpenile pe care ți le spun cretinii ăștia. Nu toate femeile sunt curve. Dar toți bărbații sunt porci. Mamă, dar repede mai terminat. Hai să te rezolvăm, mă, că sunt programat până dimineață. Da, păcat că te-ai udat deja. N-am chef de mișto. Chiar n-am chef de nimic. Am probleme. Acasă. Că la școală n-ai. Sau ai poluții nocturne. Tu ești obsedată. Crezi că totul se învârte în jurul... Mă, mie spui? Adică te-ai închisuiți voi toți la geografie. Că vă plac aflinții Iulianțe. Nu ca să băgați o gliză pe sub fustă în Madame Varga. Și ea, fată deșteaptă, de-aia predă 3 ore Polul Nord. Că e important, nu ca să se întindă până în vârful hărții. Fugi, mă, de aici. De ce crezi, mă, că eu sunt de lemn, că nu... Dar am hotărât că nu mă culc cu nimeni până nu intru la facultate. După aia, altă treabă. Dar asta nu înseamnă că nu-mi place să mă joc. Știi de ce scapă ăla de engleză, Greta, din 5 în 5 minute în timpul orei? Că mă crăcesc eu un pic de câte ori să pleacă după ea. Am leucemie. Și ea? Și ce a făcut? Ce ai zis tu?
Ai văzut ce simplu e? Nu există nici adevăr, nici minciună. E doar cuvântul potrivit la momentul potrivit. Cum e? E bună? Cum vrei. Dacă mă faci curios, o să aflu singur. O să-i număr floci în fiecare dimineață până mă satur. Ce crezi, mă, că mă joc cu tine? Nu știu cum e. N-am putut. Ar fi fost ca un fiol. Doamne, ce o să-mi placă să fac om din tine. Nu o să-ți mai amintești nimic din ce mi-ai spus acum. Nimic din ce nu ți-ai. O să fii la fel de curat pe dinăuntru ca puradelul la care linge înghețat. Hai să mergem. Tu trebuie să-i duci mașina lui papa, eu mă grăbesc. Ești crud încă, excelență, nu știi care e mersul. Secretul e să gândești repede și bine până să afli ce să faci. De ai aflat, nu mai gândești. Faci și gata. Pui capacul. Hai că nu nimic, suntem în misiune. Treci la volan și dă-i drumul. Dacă ți-e de lume, dă-i măsa, că nu o să zică nimic. Nici în gând pe bude nu o să zică nimic, că se cacă pe ei. Hai dracu de aici. Gata pentru astăzi, trebuie să o luăm mai ușor. Până rezolvă băieții cu mașina, îți dau o bere. Bă, dosete. Hai că mă și enervezi. Dă-o în măsă, mi-ai stricat toată ziua. Tu nu înțelegi că boul a dat-o în bara cu niște ani și l-a întras pe dreapta pentru că n-aveam ce face cu el? Acum, cu formarea ta, i-am găsit rostul. Băi, excelență, azi am încheiat o asigurare. O să investim mult în tine, așa că trebuie să fim precauți. Toată tărășenia asta cu poze, cu martul, o să stea la sertar și nu o să iasă niciodată, dacă nu o să-ți crească pitici pe creieri. E ca un vaccin de o dreaptă. Îl faci odată, doar un pic și trece. Și pe urmă, gata. Ești imun. Uite, au făcut o băiețica nouă. Nu o să se prindă tactul de nimic. Bine, acum ar fi și greu să se prindă de ceva. A pățit ceva și nu-i bine. Tinere, îmi pare rău că trebuie să dau o veste neplăcută. Tatăl dumitale a decedat. A făcut infarct în timp ce o regula pe Cunoșoara de acolo. Se mai întâmplă. Să se nască și să crească, să
să ne mântuiască. Uite, tăticule, ce ți-a adus moșul dacă ai fost cu minte. Salomă, iar faci iarnie? Ce, nu-ți mai place? Ba da, da. Mâine e chef mare că se termină școala și eu o să-mi vâjie burta. Cum să-ți vâjie burta, mamă, dacă o spăl și o fierb în 3 ape? Victor nu s-a plâns și el a mâncat la fel ca tine. Mama, după banchet eu o să plec puțin. Cu vreo fată, nu? Vezi, poate o lași gravidă și îți distrugi cariera. N-avea grijă. Dar mă gândeam, dacă tot plec, nu vrei să te duci și tu într-o stațiune, să te odihnești? Unde să mă duc, mamă? Păi și casa cine o ține? Când ura taică tu concediu, poate le iarnă, da, atunci o să mergem și noi pe undeva. Auzi? Știi ce mă gândeam? Ce-ar fi să scurtezi haina aia de nurcă sau să o las așa? Ziceam că dacă te-ai însurat tu, să-i o fac nevastă ta cadou. Până m-am gândit că dacă mi-o plăcea, mai bine o scurtez. Dar tu unde pleci? La unchi Toducu. E văr de-al doilea cu bunicul după mama. În 18 ani mi-a trimis 2 ciocolate, un tricou și o mașină de bărbierit folosită. Las că acum se schimbă Calimera. Crede-mă. Dar nu pot măcar să dau admitere ca să mă convin că puteam să intru. Băi, mă scoți din minți. Până acum visai să de care acum eu te scot afară și tu mă fuzi la igle cu admiterea. Lasă-o dracu, că o să faci acolo Sorbona, ne ocupăm noi, nu înțelegi? A intervenit ceva și trebuie să ajungi în Franța imediat. Și așa pierzi o grămadă de timp pe drum cu lagărul, controlele. Ce lagăr? Te transfugi. Ca să fie cât mai credibil, trebuie să te scot peste Dunăre. Să-ți dau ceva mărci, ceva dolari, dar în rest te descurci singur. Dacă ajungi la Nen Toducu, de acolo te preluăm noi. Dacă n-ajungi, mi-a părut bine că nu ne-am cunoscut. Și cu mama ce fac? Nu mai are pe nimeni. Nu puteți să o trimiteți acolo direct? Te-ai tâmpit? Pe ce fel de transfug ai fi? Stai liniștit, ne ocupăm noi. Hai. Bine, te las până a doua zi după banchet. Îți mai dau o șansă să fuți pe pămâna ta. Prima noapte în România seamănă teribil cu ultima. Adică ai împușat pe unii și când ai plecat? Doamne, nici vreau să mă gândesc la ce ai făcut în toți anii ăștia. Nu ce-ți imaginezi. Zău? Și cu tatuajul ăsta ce? Și în ce limbă e? Pare română, dar nu e. E în latină. Wow! Ca în Spartacus. Nu te obosi să cauți cheia sau pistolul. Am oprit apă. Cum cântam noi împreună, sub același clar de lună, dragostea. Sărută marea la mamaia, sub zările ce strălucesc. Sărută marea pentru tine și spune că o iubesc. Și spune că o iubesc. Și spune că o iubesc. Ce faci aici? Asculți melodii de neuitat? Când eram puși și mergeam cu ai mei la mare, plecam de fiecare dată la 5 dimineața. Să nu prindem coada la barcă. Pe la 10, când ne apropiam și vedeam apa, ei începeau să cânte. Sărută mare.
În clipa aia, până când băgam picioarele în apă pentru prima oară, erau cele mai mișto clipe din viața mea. E ciudat să aud cântecul ăsta acum. Ciudat pe naiba. O cântăm fiecare seară la aceeași oră. Măi, știu că ți-e greu. Da. Nu te mai uita în urmă. Hai sus, vii? Nu vă puneți bani pe nisip, Dați-mă în cameră! Dați-mă în cameră dublă! Tervedeu! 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 Cred că o dau în bară în seara asta. Dacă nu beau, mă urc pe pereți. Dacă beau, mă apucă melancolie. Hai, lasă prostiile și vină cu mine sus. Îmi scone țipul din pantofi și pun ceva mai comod. Și pe urmă, dansăm. Și pe urmă? Dansăm! Ah. Tu cu cine ești? Cu Vera. Tu? Cu Sterescu. Te gândești să-i combinăm? No, nu merge. Sterescu e mort după tine. Și el. Mișto. Vera e în limbă după tine. Vrei să aduc ceva din valiză? Nu, am tot ce-mi trebuie aici. Mai comod de atâta nu se putea. O desfaci tu? În poftă. Stinge lumina, te rog. Nu vreau să vadă nebuna de Vera că sunt aici, să ne trezim cu ea prin cameră. Bravo! Mie nu mi-ar fi trecut prin cap. Hai să bem șampanie, să ne bucurăm și atât. Asta numești tu și atât? Nu pot. Eu știu ce o să fie mâine. Ar fi o măgărie din partea mea. S-au întâmplat atâtea zilele astea. Am intrat într-un rahat de nu mă văd. N-am cum să-ți explic. Eu nu știu ce o să fie mâine și nici nu vreau să știu. Dar știu ce se întâmplă acum. Credeam că toată povestea cu taică-tu e de vină, dar chestia aia sculată arată că totul funcționează normal. Probabil că nu vrei să te încuși tocmai acum la spartul târgului cu o proastă care se dă cu craci în sus după tine. Tocmai acum când îi se deschid noi orizonturi. Știi ce? Păstrează-ți instrumentul pentru altele, că nu de asta duc eu lipsă. E a doua oară că nu faci chestia asta. A treia oară nu există. Marș de aici! Ce dracu? Băi, ca o gaci. Odată termină omul liceu. Păi dacă nici acum nu ne facem mulți, cum o să ne aducem aminte? Eu o să-mi aduc aminte, n-ai de gând. Păi să-ți aduci, nu? Pe câte o dramă stele pe ăsta o să cap. Păi?
Și când o divorța, sau ai avea fona soală, la mine o să fie. Și eu pe tine o să te caut când o fi să-mi fac o magazie sau să dărâm perete. Suntem frați și trebuie să ne punem unul pentru altul când o fi să fie. Dracu știe ce o să fie. Atât am așteptat ziua asta și uite ce ești. Hai, da. Păi cum ce o să fie? Studenție, cacici, paranghelie. Ușule, ești la magiu. Eu nu zic, faza cu taxul a fost nasoală. De-aia și tu partea pozitivă a lucrurilor. A murit putem să am crescut. Aștept omul ce vrea. Dar de unde știi tu ce a vrut tata? Acum te-ai găsit să faci scandal, ne bagi pe toți în rahat. Cate, ia altul, pansează-l, pune în gheață. Eu trebuie să rămân aici, că ăștia se omoară până la ziua. Poate mai putem amâna? Măcar 2-3 zile. Vai de mine, și gata. Ce să amânăm, mă? Comisia e poimine. Și dacă se află că aici a fost scandal, evaluarea este prost, liceul este prost, eu pic prost și pierd gradul. Și te calc în picioare, mă, nenorocitule, așa absolvent cum ești. Lasă capul pe spate și mai spre dreapta, să nu-ți murdărești cam așa. Lasă-mă pe mine. Asta mai lipsea. Poftim, ține-l tu. Nu știi cum e. Văd că te bărberești deja. Electric. Ar trebui să încerci cu lama. Te mai ustură, te mai tai, dar e mult mai bărbătește. Bărberitul cu lama mi se pare cel mai sexy gest pe care îl poate face un bărbat. Da, e bine. Hai să spun niște gheață. În locul tău n-aș mai da pe la restaurant. M-aș băga direct în pat. Credeam că dacă tu nu umbli cu oglinda pe sub fusta mea, ești ceva mai coft. Tu te-ai gândit să punctezi pe ultima sută. Că tot nu poți să te las corijând, nu? Ieși afară. Deci? Nu mi-amintesc dacă am deschis ușa.
O deschideai dacă găseai cheia la locul ei. Ți-e frică? Ar trebui? E foarte gelos și ranchinos. Și cam câte grade o să ia comisia dacă află că sunt aici? Răspuns corect. Vezi? De-aia neterminația aia de jos o să facă bătături în palmă, visând că îmi scot chiloții. Pe când tu mi-ai scos. Te-am ales pentru că meriți. Și acum? Ar trebui să mă bag direct în pat. Asta s-o crezi tu. Dacă faci pe masculul, o să te costă. Și ai de unde plăti. Să vă fie de bine și dacă mai aveți drum prin zonă să nu ne ocoliți. Mie mi-a plăcut. Mi-am amintit de cenac cu flacăra. Dar o găleată cu apă în baie n-ar fi rău. Ne-am deschis de curând, mai sunt ceva probleme. Vă doresc drum bun și cale bătută, cum se zice. Doamne, dacă mi-ai fi spus ieri dimineață ce am să fac la noapte și cu cine... Vrei să știi ceva? A fost mai mișto ca la Viena. De-abia aștept să văd ce mesaj ai și cu vrei să duci. Și crezi că facem reality show? Am să te duc într-un loc și aștepți acolo până nu termin treaba. Ți-a furat mașina? Ce? Nu vă mai găsiți mașina? Sau ați venit pe jos? Mi-a dus un prieten, nu s-ar găsi o mașină de închiriat pe aici? Păi de unde? Ce e aici, America? Dacă iese doamna la șosea, poate vă ia cineva, că e persoană cunoscută. Sau poate mergeți dumneavoastră și rămâne doamna la noi. Să vă aștepte până vă întoarceți. Tu cu ce vii până aici? Mă aduce nevastă mea și vine să mă ia când termin tura. 25 de kilometri dus întors pe zi? Devotată soție. Părerea mea e că nu o meriți. În 2 zile ne vedem iar. Dacă nu găsesc mașina la locul ei spălată și cu cheile în contact, ai berit-o. La vremea asta e bucăți. Ăia de-au luat-o cu asta se ocupă, fier vechi. Atunci o păstrez pe a ta. Și să n-ai vreo idee ca aia de la care am luat-o pe a mea. Vrei să știi ce fac acum? Pe asta de ce nu l-ai terminat? Sau măcar să fii băgat în portbagaj. Că te-au văzut pe tine, puțin îmi pasă. Dar o săturie despre mine. De asta am acceptat să vin cu tine, ca să nu se afle de toată porcăria asta. Nu săturuie nimic. Are copil, nu o să-l pună în pericol. Zău? Copil am și eu. Ce m-ai întrebat? Pe mine de ce mă car după tine? Ce crezi că am să vorbesc? Ce să-i spun eu lui? Că mama și-o trage în serie ca să facă meci egal cu tata care fute tot ce mișcă? Îmi pare rău. Știu că nu trebuie să las martorii. M-am curcat. Nu se meserie. Trebuie să-mi văd un prieten din liceu și când ajungem îți dau drum. Dacă îmi promiți că sigur a 3-4 zile. Se vede că nu ești de meserie. Norocul meu. Ți-a cam stors banchetul ăsta. Plus 5 ore de mașină după tură de măciuci. Și să vezi ce te așteaptă. Ce așteptăm? Nu trebuie să fie totul aranjat? E până la un punct. Pe aia trebuie să fie natural, că te dai de gol și încurci. Nu vă spărați, dar nu pot să vă înjur dacă nu știu cum vă cheamă. Sau măcar ce grad aveți. Păi dacă spun cum mă cheamă, înseamnă că așa mă cheamă? Zi-mi Escu și n-ai să greșești. Iar asta cu gradul nu știu de unde ai scos. Ia, înjură-mă acum să vezi, merge? Hai. Unde e obiectul? Vrei să trec Dunărea cu asta?
De ce ți imaginai că te duc cu șalupa? Dacă dai din tine, ești la vreo 2 km mai jos, într-o stâncărie. Dacă te mâi, ești mai departe. Drept peste un pichet sârbesc și te ia la țintă ca la bâlci. Nu, frate, dacă ajungi acolo, mai degrabă te întorci. Păi n-au milă. Nu te lua după el. Care de întoarcere nu mai există. Mai ales după ce ai omorât un grănicer. Ce grănicer? Ăsta. Da. Pune asta, vedem că ești ca un licurici. Să ții minte câte zile ai avea. Niciodată să nu lași martori în urmă. Bă, excelență, dacă îmi faci figuri, te trimit după ăla și îmi văd de treabă. Din clipa asta uiți de mine, de tactul, de măta, de tot. Și când o să intri în apa aia, o să dispar ca submarin. O să uite tot și că ai existat. Din ce tu n-ai nimic de făcut decât să ajungi la unghii tău. Și după? Asta e frumusețe. De asta ți-a pus Dumnezeu mâna în cap. Că n-ai nimic de făcut nici după. Îți trăiești viața. Una nouă. Și tu și asta. Nu înțeleg. O să înțelegi tu. Mă ridici că te împușcă. Odakle izaš ovaj, bre? Iz pizde materine. Teo si trešnje? Sad, šta ćemo s njim? Upucaj ga. Ti normalan si, be, more. Kako da gubijam? Kako je normalno? Na sred obala je. I što treba, ja da ga nosim na leđa, kako da ga... Vrati ga u voda. Ajde, bre, upucaj ga. Абе, сакам да го убијам, ама ако дојде до овдека, дај да го уапсиме по-добро. Да, и онда да не му узме изплата и све остало. Дај, бре, ја ќе да го... Брати! Види га, бе, види га, бе. Старани, бе. Види га, ајде. Брати! Зашо свети морти овде? Полюби, полюби. Ајде, види га како е љуби човече. Као да ти се дише, ајде, полюби још едно. Еј, еј! Ајде, бре, полюби још едно. Полюби још едно, ајде. Полюби, ајде, бре, полюби едно. Дай руки. Или ме чуеш ти? Дай руку. Пусти го. Дай мене. Ало. Дай. Ceaca a scăpat și acum îl trimit ăștia acasă. Ia 5 ani ca popa. Se se întorc. Se ia la 5 ani. 5 ani sunt pentru recidivă și el n-a spus la nimeni că a mai trecut odată. Eu unde ai aflat?
Letizo? You will be notified of the decision in the area you have been assigned to. When? That is all. No, I can't go back. I can explain. It's a special situation. Gleda kako se usro. Znaš kako smrdi? Stvarno, ajde, idemo brzo. Aici e. Și eu ce fac? Iau trenul? Trebuie să sun papițoie să ne aducă mașina. Da, lasă-mă, lasă-mă. Iau. Muncitori agricoli de la M la S. Și cu experiență și fără? Sincer, cine are peste liceu nu sunt șanse. Deja cu liceul... Păi, la studii superioare au fost 10 locuri la bune și 10 locuri la îngrijitoare. Eu, ca bărbat, ce fac? Dacă erai medic, făceai bani dincolo. Așa, faci foamea până ți-o găsi domn director ceva. N-aveți voie, iese dânsul și vă strigă. Am fost coleg de liceu cu dânsul. Ce vorbe? Da-i intri în față. Nu vă băgați unde nu vă fierbe oala. Lasă-l, domnule, nu vezi că-și duce barfa la produs? Țiganii dracului! Că de-aia nu ne mai rabdă nimeni și nu ne mai primește nimeni pe nicăieri! Poartă ești tu cu măta! Celu! Ce omor, bă! Vă spar pe toți! Carol? Să mor dacă te-aș fi recunoscut. Dar tu cum dracu ai dat de mine? Pe internet. Afli orice. Acolo că aproape. Și firma asta e a ta? Da, o. De la ce? Olguța, nevastă mea. Cam ea e șefa pe aici. Mă rog, când am primit eu repartiția, era tasul. Dar pe el l-au făcut mare mahăr pe județ și a lăsat orașul ei. Dau și un telefon? Sigur, păpușe? Câte vrei. Te-ai scos? Cam da. Dar tu? Te-ai întors de tot sau doar în vizită? Trecere. Unde ești, norișor? În pizda mătii sunt. Să te prezint și tu, cu mașina mea cu tot. Am auzit că s-a organizat un soi de petrecere, 30 de ani de la liceu. Habar n-am. N-am auzit. Eu de când am plecat m-am rupt de toată lumea. Păi, nu ziceai tu că trebuie să ne punem unii pentru alții? Ne punem pe dracu. Fiecare cu a măsii. Nu asta înveți afară din prima zi? Tu când te-ai ușchit, te-ai gândit la tine. Eu la fel. Mă doare în cur de restul lumii. Emoționant. Nu vreau să vă tulbure găsirea, așa că am să mă duc afară să-mi aștept mașina. Vin și eu. Și chiar nu mai știi nimic de niciunul? Ba, Nentu Bobocea e senator. Păi nu vrea să se facă dentist? Din țara și fost până a strâns destul să-și tragă loc în Parlament. Acum se ocupă de retrocedări, permise de import, chestii groase. Dă-mă în căcat de Franța. De Belgi. De Belgi. Dar ce eu n-am fost? Thailanda, Maldive. Nu e tată ce zice lumea, îți spun eu. Nu știu ce să zic. Îți zic eu, hai acasă, că aici se face bani de bani. Dacă te hotărăști, punem de o păstrăvărie, moare mort. Bani europeni, nu te doare cap. Mersi de telefon. Cu plăcere, păpușă, cu plăcere. Ha? Ai grijă de asta care obicei să dispară. Ne vedem. Care a fost mesajul? Nu se poate. Ori ghinion la mașini, ori nu. Ești mort fără mine. Hai înapoi să mai dau un telefon. بيوتنا وخربتوا المستشفيات والونار شو بدنا نسوي شو بدنا نعمل ما ضل عنا مستقبل الو ايوه وي انستا Comment? ايه لك التليفون T'es sûr? المكالمة إلك Général. ما بدنا ايه على كيفك ما بدك على Attends. Allô, qui est là?
Mai sparte, excelență, zici că ești original de acolo. Unde sunteți? Acote. La biroule, dracu să fiu. Te sun pe internațional să-mi tăi ăștia, pentru că tu te joci de hoții și vardiști. Ai uitat unde trebuia să ajungi când te-am trimis de acasă. Cum m-ați găsit? Ai, nu m-ai întrebat tâmpenii pe banii mei. N-aș fi sunat dacă nu era ceva important. A murit maică ta, fiei țărână ușoară. Alo, să nu faci vreo scenă pe acolo. Cred că de inimă rea s-a dus, dar a avut noroc că a murit în somn. Am avut noi grijă de tot, frumos. Auzi? Măcar zi mersi. Bun, ai colonii destul. Acuții salsa la te prezinți la un chiton pas alergător, că altfel umblu la sertar. Au revoir. C'était pour vous quand même, hein? تقول اني موقلي المكالمة. الله يخلصنا منكم. C'est pourquoi? Unchiul Dugu? Dragul meu, de un veac te-am așteptat. Hai, poftește! Matild! Matild! Vai, Ducu, să nu-mi spui. Mon Dieu! Știam că ești în liceu, dar ești bărbat deja. Când ai ajuns? În Franța, acum o lună. Pavre, și unde ai stat până acum? Pe aici, pe acolo, nu m-am grăbit. Foarte bine. E recomandabil să te obișnuiești treptat cu Occidentul, să-l iei în doze mici. Cum a fost drumul? Obositor. Când ai plecat din București? Acum 3 ani. Cred că ți-e foarte foame. Hai pică la țanc, chiar la cină. Hai, hai. Am cumpărat doar 2 fripturi. Nu eram pregătiți de vizită. Voilà, s-a rezolvat. Sper că nu te formalizezi. Nu vă străduiți atât. O cafea ar fi fost suficient. Am venit pentru că trebuia să vin. Păi să înțelege. Dar spune, dragul meu, unde ai stat? Ce ai făcut atâta vreme? Am fost prin lagăre. La Belgrad, la Viena. Am spălat vase în Austria. Am fost marinar pe Rin. Am fost grăjdar la Bolzano. Și multe altele. Acum vin direct din legiune. Formidabil. Din care cuib? Legiunea străină. Sacră-Clam! Ai putea să scrii un roman cu viața dumitale. Și ai putea scoate bani buni din asta, n'est-ce pas? Tinere, dacă nu te deranjează, îți propun să luăm coniacul în birou și să discutăm puțin de ale noastre. Tu permets, Mathilde? Uite ce fiston. Rude, nerude, mie nu-mi plac chestiile astea. Dispar și apar după 3 ani, iar eu în acest timp trebuie să stau cu arma la picior. Nu m-ați câștigat la belciuge, nici tu, nici tovarășii tăi. Bun. Eu sunt om de onoare. Dacă am spus o vorbă, vorba rămâne. Acte de ședere și permise în ordine. Apartament în Paris, 3 conturi în 3 bănci. Compania de asigurări unde vei începe să lucrezi a unui camarad. Toate de la unchiul cu stare pentru nepotul iubit. Și cu asta ne-am achitat. Adio și un praz verde. Am și eu ceva pentru tine. Uite tricou. E puțin pârlit, dar în casă merge.
Ciocolata pe care mi-ai trimis-o. Originalul l-am mâncat într-a treia. Și mașina de ras s-a paradit, modelul nu se mai fabrică, ți-am luat una de epilat, e cam tot. Cu prima ocazie îți trimit și o fleică și cu mine ești chit. Cu tovarășii tu știi. C'est dégueulasse, mais enfin, ça passe. A zis că-i de rahat, dar asta e. Nu știam că le parlești franțuzește. Ia zis, mă, de unde ți-a venit ideea cu golania aia? Mă, zău, norișor, acum a fost o glumă, ce căcat. Rămâne, ei te răpeau, apăream eu, te salvam și tu erai în limba definitivă. Aha. Și până apăreai tu, îmi dădeau 2-3 numere ca să nu mă plictisesc. Nu, asta au băgat-o de la ei, că dacă știam... Stai liniștit. S-a ocupat Mesiu. Că de asta l-am angajat, ca să stea cu ochii pe tine. Mesiu spune că ai organizat toată porcăria asta pentru bani. Ce bani, puișor? Păi ce, aveam bani la mine? Sau poate vrei să cer mai târziu de la mine, bărbatul meu, poze pe internet, măgării din astea. Norăzău. Păi tu te iei după bușorogul ăsta cretin? Ça va, cretin, j'ai compris. Asta e ultima ofertă, în 2 ore erai la București. Nu, mulțumesc. Eu am spus că te las să pleci, nu că inversăm rolurile. Mă descurc și singur. Faci cum vrei, dar aș fi putut să te introduc la senatorul Bobocea. Îl știu bine, vine la fiecare meci. Monsieur? Bonjour, ma belle. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, ma petite Odette. Vous désirez? Excelență! Torșuescu? Eu sunt tovarăș cu burghezii. Arătați altfel. Eu? Dar de tine ce zici? Este că am avut dreptate. Pleca de acasă cu traista în băț. Mai bine de atât, nici că puteai visa. Casa asta n-are nicio legătură cu voi. E moștenire. A fost a unchiului meu. A fost pe dracu. Noroc că l-am înzestrat noi, că garda i-a băgat doar gârgăunii în cap. Normal că ți-a lăsat-o ție. E un fel de locuință de serviciu. Lasă naibii de casă, că nu asta contează. Reputația, cariera, familia, prieteni. Astea da realizări. Și ce legătură ai tu cu ele? Toate belelele mele au început când te-am cunoscut. Prima mea realizare a fost să uit de tine. Ce mai vrei de la mine? Mă întristezi. După atâția ani eu vin să te văd ca prieten și tu te porți ca un măgar. Dacă te exmatriculam eu atunci când trebuia, acum trăgeai să faci planul cincinal. Nu mă luai la Perpuris în Franța pe banii statului. Pe banii statului? Uite banii statului. De 3 ori cât mi-a dat. Casa în 2 săptămâni poți să o iei înapoi. Și dacă mai ai ceva, spune-mi și reglăm acum. Păi ar mai fi câte ceva. Compania de un par exemplu. Contractele cu Sare care te-au pus pe roate. Înțelegerea cu Șene. Bafta pe bursă de acum 2 ani. Toate astea crezi că ți le-a dat el de sus? Mașinile pe comandă, abonamentul la operă, secretarea aia cu aluniță și garsoniera unde dai joia la buci, la bagii ăștia care se gudură pe lângă tine cât timp ai carne pe os. Ia pe aia care s-a împerecheat cu castelul ăsta, s-a fătat o pșoară la fel. Toate astea crezi că sunt ale tale? Fă-mă al dracului că odată fac așa.
și rămâi cu ce e al tău, pielea pulii. Ai vrut Occident? Ți l-am pus pe tavă. Acum plătește consumația, că nu ești tu cărciumarul. Tu știi ce ești? O pocnitoare cu efect întârziat. Exact. Văd că începi să-ți amintești. Nu mai stau că mi-ai stricat-o cheful. Să fii mâine la 5, la Trocar pe Granșard. Am un mizilic să-ți dau de făcut. Bomboanele astea sunt alea bune de ale noastre cu vișinat. Dacă nu mănâncă aia mică, poate mănâncă nevastă ta. Pardon, excusez-moi. Marcel? Doamne, dar nu te-aș fi recunoscut niciodată. Doamne, ce cauți mai aici? Mă, chiar azi m-am gândit la tine să mor dacă te mint, parcă am avut o presimțire. Ce faci? Ai dispărut ca măgarul în ceață și n-ai mai dat niciun semn atâta timp. Dar arăți foarte bine. Și tu? Eu locuiesc aici. Sunt francez. Da, cetățean. De când ai venit? Nu, eu nu locuiesc aici. Soțul meu e reprezentant comercial și venim foarte des. Dar ce chestie că nu ne-am văzut niciodată până acum pe la vreo sindrofie sau pe la Paște, la Crăciun. Noi mergem tot timpul la biserica românească, ar fi trebuit să ne vedem. Eu nu prea frecventez comunitatea românească. N-am mai vorbit românește de nu mai știu când. Până ieri. Și acum cu tine. Te-ai căsătorit, felicitări. Și eu. Ah, felicitări! Și am o fetiță. O cheamă Odette. Odette. Nu poți să te scapi o clipă din noi, că te și găsesc un cavaler. Și român pe deasupra. Pisoi, hai să te prezint. El este soțul meu, lucrează în zonă, așa că ne vedem în fiecare zi aici. Iar el este amorul meu din liceu. Dacă apucam să o comitem la timp, nu mai puneai tu laba pe mine. Sunt convins. Știu eu că te grăbești, știu că am întârziat, dar te rog să mă crezi, am avut treabă. E parcat tot pe colț. Mersi. Rămân eu cu domnul să-i țin companie. Cine știe, poate îmi povestește ceva picant. Nu cred. Mai mult că el nu o să găsești. Dar hai zău să ne vedem. Cu soția ta, cu fetița. Ce spui? Organizezi tu pisoi? Pa, vă pup, pa, pa! Pisu? Și eu mor de râs când două. Săraca fată, tu mă știi mai bine decât mă știe. Mă rog, și pe ea o știi, nu zic nu. Vrei să știi cum e? E bună, ră. Asta e. Rezolv totul repede și te întorci la ale tale. Și nu te lua după Marcela cu vizitatul. Nu sunt chiar așa de câine. O crimă? O dramatiză. O să pară un accident. Tu ești un accident. Al naturii. T'as vu ce qui se passe à Berlin? Non, j'ai pas eu le temps, j'ai eu un rendez-vous. C'est incroyable, ils ont ouvert les frontières et les gens passent librement d'un côté à l'autre. Enfin, plutôt vers l'autre. Karine a réussi à te joindre? Non. Il y a un type très bizarre qui a appelé juste avant que tu arrives, avec une histoire complètement hallucinante. Un de tes employés qui a violé sa prof de géographie il y a quelques années au banquet de fin de lycée, ahurissant. Qui c'est qui a appelé? Un type de la police judiciaire. Il va t'appeler demain au bureau. Viens, viens, regarde. Il renverse le poste frontière. Ça y est, ils vont faire tomber le mur, j'en suis sûre. Je suis sûre que c'est Jamal. T'as vu le regard qu'il a? Doamne, ce bine e acasă! Nu stăm, ne refrișăm și mergem.
Cocel! Fac ceva pe comisia ta. Ieși afară, că e important. Să spun despre ce e vorba? Auzi, trebuie neapărat să te întâlnești cu un prieten de-al meu să încerci să-l ajuți. Moca! Bine, bine, trece la datorie. Da. Vrabia mă lai visează. Dar când? Poate doar mâine dimineață la aeroport. Ok. Auzi, crezi poate nu rezolvi problema asta, că-ți trag o moțiune. Pa! Pe loc, răpaus. Deshamă-te, mai e până mâine. Am putea relua scena aia cu cătușele? Băiatul nu e acasă? Să știi că nu am de gând să profit de inocența ta. E plecat cu mama în vacanță la munte. Mi-a trimis mesaj că vrea să divorțăm. Se mută cu o scroafă în Elveția și îmi trimite și poze cu ei doi. E, să vezi ce divorț îți dau mingicare de o să te usture și în gaura curului. Nici cu ciorapi n-ai să rămâi. Curvar nenorocit. Ia să vedem cum o să stea șoarfa aia cu tine doar pe serenade. Vino puțin. Uite ce am găsit în spam. Scârbos. O să pierd. O să-mi ia copilul. Adu un aparat de fotografiat. Și un cuțit. Îmi pare rău, e vina mea. Nu fi prost. E tâmpenia mea de vacă cu mintea în picioare. Dacă nu erai tu, eram tot aici și făcut o poștă pe deasupra. Să mă urc în mașină, să mă duc acum. Unde rămăsesem? Da, la chestia cu natura. Excelență, de ieri până asta au schimbat multe. Eu trebuie să plec în țară imediat. Am o situație specială. Pentru tine singura modificare e că după ce rezolvi, trebuie să dispari. Adică? Adică ți-e strictul necesar și te muți în Belgia, la o adresă pe care ți-o dau eu. Cât timp? De tot. Hai că n-am timp de dulcegării. Nu faci ce trebuie, o zbârcești sau te întorci acasă, îi livrăm nevestii biografia ta completă și o trimite și la de Zofevru să o publice. Asta e pentru cazul în care dai greș. Dacă nu-l folosești, rezolvăm noi. Și familia? Ne ocupăm, n-ai grijă. O să mori într-o explozie, un accident ceva groaznic, romantic. Nu o să rămână nimic din tine, dar o să-ți facem un monument. Să aibă aia mică unde să spună flori. Pe nevastă ta o lăsăm să stea în casă până și-o găsi pe altul să-i o tragă. Acum chiar trebuie să plec. Nu fi plouat. O să vină și vremuri mai bune. O să vezi.
Nume nou, acte noi, tot ce trebuie. Chiria e rezolvată pe 6 luni. Cu lucrul sper să vă descurcați. Aveți aici cât să stați liniștit o vreme. Evitați orice persoană cunoscută și nu încercați să luați legătura cu nimeni din țară, indiferent ce o să se întâmple. Ce o să se întâmple? On part ce soir, hein? Allez, bisous. S'il vous plaît, la porte. La porte, s'il vous plaît. Bon Dieu, la porte, fermez-la. Merci. Merci, monsieur. Et vous êtes roumain? Un ami de Radu? Roumanie, révolution, bravo!
Ah non, monsieur, ça ne va pas. Je ne lave plus la piste de votre chat. Prenez-le chez vous et nourrissez-le autant que vous voudrez. J'essaie, Héloïse. Mais il se sauve tout le temps. Sois gentil. Seamănă cu măsa bucățică ruptă. Dacă te apropii de ea sau te aud vorbind de ea, stai gătul. Te înțeleg, e supărat. Cred că ai sughițat mult în ultima vreme. Au trecut 30 de ani de când ați terminat liceul și Marcela te-a tot pomenit. Ți-a prins lumână, ți-a făcut și colivă. Sper că ai mâncat și tu din ea. Normal. Sunt singurul care știe că n-ai meritat acum 20 de ani. Asta înseamnă că sunt cel mai vechi prieten al tău. O să mă doare în cur de parastasele pe care le faci tu cu nevastă ta. Dacă ai ceva de zi, dar repede. Măi, excelență, tu nu înțelegi că alta e treaba acum. Ce a fost s-a dus, dracu, și bine că s-a dus. Acum suntem pe business, pe democrație, exact cum visai tu odată. Acum nu mai fuge nimeni din țară, pleacă liniștiți cum mergeau pe vremuri, la Amara. Am intrat în UE, o să intrăm și în Schengen. Suntem frați cu toți, ce pizda, mă. Asta înseamnă că pot să mă întorc în țară. Poți pe dracu. Sertarul ăla încă mai există.
Înseamnă că nu mai lucrăm convențional, nu mai dăm cu barda. Lucrăm wireless. Atunci nu mai e nevoie de mine. Hai să uităm unul de altul și să ne vedem de treabă. Să mor, eu n-ai înțeles nimic din toți anii ăștia. Treaba noastră o să se încheie doar atunci când noi crăpa ori tu, ori eu. Poate nici atunci. Hallo, ik ben niet thuis, maar laat een boodschap naar de piep. Bă, ce limbă! Parcă ți-a rămas un păr pe cerul gurii. Vroiam să spun ceva, dar era așa supărat că nu m-a lăsat inima. Azi ne-am întâlnit din întâmplare. Nu pentru tine eram acolo. Odet a intrat într-un program al nostru. O pregătim pentru Comisia Europeană. Ei îi place, e inimoasă, așa că o să înceapă treaba repede. Am zis să spun, să nu mai faci atâta drum de pomană în ziua ta liberă. Hai, baftă! Dumneavoastră se spila în orei? Nu se poate. Nu se poate. Băi, băiatule, mă, ce bucurie, mă! Incredibil! Spune, povestește! N-am prea multe de povestit. Sunt un belgian în trecere prin România care își caută vechi prieteni. Locuiești în Belgia? Păi și cum n-am aflat nimic de tine? Eu sau vreunul dintre noi? Nici tu n-ai fost la întâlnirea de 30 de ani? Ba da! Și n-ai aflat că aș fi murit? De la cine? De la Marcela. Păi, Marcela n-a fost la întâlnire. E de an bun la un sanatoriu, n-ai aflat? Ce s-a întâmplat? După ce s-a întors din Franța, a avut un fel de revelație, s-a arătat nu știu ce, mă rog, a devenit mai bisericoasă până a luat-o pe ulei. Acum ne face pomeni, ne face colivă, zice că a murit toți colegii ei din liceu. E la câțiva pași de aici. S-ar bucura enorm să te vadă. Și familia ei? Ce familie? Copii n-are, iar de bărbat s-a divorțat de mult. A fost căsătorit? Cu cine? Adică ea ar fi trebuit să ne spună că tu ai fi murit și tu nu știi că a fost măritat. De fapt, de ce ai vrut să mă vezi? Ajută-mă să ajung la el. La cine? La bărbatul Marcelei? De ce? Am un mesaj să-i transmit. Trebuie să-l văd. N-am făcut atâta drum degeaba. Dacă nu mă ajut, tu n-are cine. Am căutat peste tot, am căpiat, am arat internetul. N-am aflat nimic. Cum să-l găsești pe internet, obitucule? Tu ai idee cine e bărbatul Marcelei? Păi eu nu știu ce dracu ai făcut pe unde ai ajuns, ce treabă ai tu cu nenorocitea aia. Dar ai picat ca musca în lapte. Crede în Belgia când încă mai poți și vezi de viața ta. Nu e așa simplu. Cam tot ce am trăit e legat de individul ăsta. Dar asta e treaba mea și a lui. Acum a sărit gardul în altă grădină unde n-am să-l las să intre, oricât de mare securist ar fi. Mare securist? Ești mic copil.
Ce urmează? Nimic. Iau un avion și mă întorc acasă. Mulțumesc pentru ajutor. Eu ție. Sper să dispar cât mai repede. Cunosc destui care ar putea să întârzie cercetarea și chiar dacă ajung la mine, n-ai grijă. Nu. Și tu când te uiți în oglindă, uite-te mai mult timp decât îți trebuie ca să te machiezi. O să înțelegi ce important e la mic. Restul nu face doi bani. Unde te duc? De aici mă descurc singur. Ați întârziat? Ați venit pe jos? Nu înțeleg cum... Secret profesional. Poftiți cu mine, vă așteaptă șef. Și vrut să o văd. Acum ați lucrat-o, parcă e mai distrusă decât mine. N-are cum. Faceți cum vreți, dar șeful n-are decât un sfert de oră. Speram să ne fi înțeles. Sau crezi că ce am în sertarul ăla nu mai are valoare? Ce valoare? Ce mai am eu de pierdut? Pe Odet? Dacă e cu voie, deja pierdut. Dacă nu, nici nu o să fie. O să te împiedic să ajungi la el. Zău? Cum? Așa. Cine te crezi, bă, John Wayne? N-ai înțeles că reprezint un grup? Mă împuși pe mine, vine altul la loc și tot așa. Ca la bâlci, când tragi în ținta așa, hop, la loc. Nici acum n-ai înțeles cu ce ne ocupăm. Uite-te la vierii ăștia. Crezi că trăiește vreunul de adevărat? Au doar senzația că mănâncă, senzația că fut, că au păreri, că părerile lor contează. Dacă nu înțelegi, uite-te la tine. Viața ta, ai trăit-o tu sau ți-am trăit-o eu? Cineva trebuie să le deseneze softul ăsta, să-i pună la muncă și să adune ce produc. Mintea ta, asta o fac maimuțoia cu bande prin reviste sau pamlegii pe care votează slugile astea din când în când. Ce dracu, băi, excelent. Depinde de unde privești. Pentru viermi, ascuns în tricul ăsta, tu nu existi. Adevărul e că trăiești în locul altora pentru că n-ai nimic al tău de trăit. Atâtea vieți făcute praf și n-ai înțeles nimic niciunul. Din ta am înțeles. N-ai stof. În loc să fii azi unul dintre noi, uite ce ai ajuns. O pognitoare cu efect întârziat. Nici măcar. Un ratat. Fică de alta luat. O să ajungă departe. Hai, nu mai frică atâta, dă-i drumul. Pe tine o să te rezolve chiar ea.
Ai dreptate. Ia-i altă dată. Când o să știe cine-i tas, o să înțeleagă. Știam eu, n-ai coaie. Oprește-mă să coboare nenea tata lui Odet. Victor, mă auzi? A fost un rănit, un accident la nivelul 1. Mă auzi? Dați un telefon și chemați ambulanța. Cum te cheamă? Ce? La ce bun? La ce bun ce? Trebuie să vă spun ceva. Să vă spun? Au, e grav. Nu e nevoie să-mi spui nimic. Dacă nu știam, crezi că ajungeai aici? Vezi să n-ador. Ai drumul lung și noaptea scurtă. Când mă întorc de la baie să-mi spui altceva. Ceva frumos. Marea ne cheamă cu farmecul ei în fiecare an. Marea revarsă culori pe alei în fiecare an. Soare, iubire, visare și dor în fiecare an. Marea ne cheamă zâmbind tuturor în fiecare an. În fiecare an. Sărută marea pentru mine și spune că mi-e dor de ea, așa cum este dor de tine, când nu te pot vedea. În serile de farmec pline visează că te întâlnesc. Sărută marea pentru mine și spune că o iubesc și cântă cu ea. Să-mi aducă vântul serii, glasul tău și glasul mării, la fereastra mea. Și cântă cu ea, cum cântam noi împreună, sub același clar de lună, dragostea. Sărută marea
la mamaia, sub zările ce strălucesc. Sărută marea pentru mine și spune că o iubesc. Și cântă cu ea să-mi aducă vântul serii, glasul tău și glasul mării la fereastra mea. Și cântă cu ea cum cântam noi împreună sub același clar de lună, dragostea. Sărută marea la mamaia, sub zările ce strălucesc. Sărută marea pentru mine și spune-i că o iubesc. Și spune-i că o iubesc. Și spune-i că o iubesc.